Bună, salut, azi vreau să vă arăt jurnalul meu numărul 4. Deci, să începem. Acesta e. Așa. E coperta verde. Așa. Aici am niște haine, mi-am ieșit o rochie, o fusiză și un tricou. De niște paiete, aici era o floricică din paiete, mai cum s-a desipit. Aici e un expert cu de la Monster High, pe Leo de Mil. Da, coperta trebuie să o lipesc, dacă mi s-a deslipit. Vreau să vi le arăt așa, că e simplu așa. Mai scrie jurnalul meu de desenat tot. Aici e așa o rochie care îmi place foarte mult. Aici o rochie din violeta. Așa îmi place. Aici încă una, mai au și schiță, tot din violeta. Aici așa o rochiță. Aici rochia lui Violeta când a cântat melodia în sezonul 2, cam ultimul episod, parcă să zic, pe ultimul, concert și-a pierdut vocea când a cântat Setechera. Așa e aici față și aici spatele. Aici așa o rochie. Aici așa. Da, sunt colorate încă. Aici așa o rochie. Asta nu prea mi-e încă o rochie. Toate sunt colorate. Și atât. Da, și mai am câteva pagini. Mai scrie sfârșit. Deci, și coperta am făcut-o cu voi într-un episod, dar trebuie să-l bag. N-am avut timp să-l bag. Da. O să-l bag să vedeți cum am făcut-o. Deci, dacă v-a plăcut, dați un like, un share, un subscribe și să vă abonați. Pa!